Primăvara în Valencia, frumos sunt și salcâmii înfloriți, sunt salcâmi galbeni, cum se vede, și sunt anumite zone în care sunt mai mulți salcâmi la un loc. Din păcate, anul acesta, din cauza vremii, au înflorit și imediat s-au și scuturat, sunt pe ducă. În alți ani stăteau mult timp cu flori și în zone în care erau mai apropiați păreau niște nori galbeni. Iar pe jos se lăsa un covor galben și nu exagerez, am o înregistrare de anul trecut în altă zonă unde pe jos sub ei era efectiv galben. Vedeți și acum aici pe scoarul acesta. Dar chiar dacă nu e ca altă dată, nu pot să nu mă bucur de culorile lor. Sunt superbi.